Vom vorbi în această dimineață de un subiect de actualitate și vom vorbi și de artă în același timp. Vă propun să ne întâlnim în această dimineață cu Bogdan Chircan. Bună dimineața, Bogdan, și bine ai venit la Matin 7. Bună dimineața, mulțumesc pentru invitație. Ești un om pasionat, asta trebuie să cunoaștem, ești pasionat de fotografie și o să vedem ce ai făcut până acum, o să avem câțiva exemple și o să ne bucurăm de asta și le-am văzut înainte, fotografiile, avem un exemplu fix pe acest ecran în timp ce vorbim. Faci fotografii foarte frumoase, trebuie să zic și nu zic pentru că ești în fața, trebuie să recunosc asta. M-am interesat și o parte din viața mea când eram jurnalist în presa scrisă, eram pasionat și de fotografie în același timp și pot să recunosc fără nicio problemă că este fantastic ce faci. Mulțumesc. Dar totuși aș vrea să te întreb cum ai ajuns să te pasionezi pentru fotografie și după aceea să ne explici cum ai făcut să fii la fel așa de bun, adică pentru că să facem fotografie, cu toți putem să facem și cu un smartphone, să apasăm pe un buton, asta nu înseamnă neapărat fotografie. Da, ca și tine de altfel vin din domeniul jurnalismului, am lucrat într-o televiziune și primul contact al meu cu aparatul foto a fost pur și simplu dragoste la prima vedere. De acolo mi s-a declanșat și pasiunea asta de care nu pot să mă dezic nicio secundă din zi. Practic la mine în casă se discută despre fotografie aproape tot timpul. Chiar discut soția mea că am început să vorbim foarte mult despre pasiunea asta. Ta este și ea pasionată? Puțin? E și ea pasionată, ea e make-up artist, dar e și ea pasionată de fotografie și m-am îndrăgostit. Acum 4 ani de zile am început să fac fotografie de nuntă. Am ales acest domeniu pentru că este foarte versatil și pentru că îți oferă așa posibilitatea să povestești la fiecare nuntă, prin creația ta și prin imaginația ta, povestea oamenilor, prin imagini. Uite, am o întrebare care vine în minte pentru că mereu m-am întrebat și profit din ocazia asta că putem să ne întâlnim. Cum faci să nu intri într-un fel de automatism? Pentru că dacă ne gândim o nuntă, chiar dacă se organizează în mod diferit, chiar dacă zicem că fiecare nuntă este unică, dar totuși e o nuntă. Adică cum faci să nu intri într-un automatism care face ca fiecare nuntă semăna cu alta nuntă și faci mereu același tip de fotografie? Uite, de exemplu, eu am un secret. Înainte de a contracta 2 miri, mă întâlnesc cu ei și pun să-mi povestească exact cum s-au cunoscut. În momentul în care îmi povestesc treaba asta, practic mă bag în vibe-ul lor, mă introduc în povestea lor și de acolo, eu nu țin minte o nuntă pe care am avut-o să fie asemănătoare cu alta. Și plus de alta e motivația aia la fiecare nuntă să reușești să scoți cele mai bune fotografii, pentru că, cum să spun, aceste evenimente sunt ireversibile. Practic, când am conștientizat cât de important este jobul pe care l-am eu, mi-am dat seama că practic în mâinile mele stau amintirile oamenilor și trebuie să dai totul și să obții imagini extraordinare pentru ei. Uite că trebuie să recunosc în mod personal că nu prea sunt cu amintiri, adică când fac și eu poze când merg în concediu, de exemplu, dar nu mă uit niciodată la ele, niciodată. Deci chiar mă întreb de ce fac poze, pentru că știu că nu o să mă uit. Dar totuși, la poze de nuntă trebuie să recunosc că m-am uitat, mai ales când le-am primit, m-am uitat de mai multe ori, m-am uitat atent la tot ce se întâmplă, pentru că sunt amintiri, cum ziceai tu, unice, adică era singura ocazie. Dacă nu a fost bine, nu poți să repeți, practic. Deci, aici conștientizez și îmi dau seama cât de importante sunt fotografiile pe care le realizează un fotograf la un eveniment. Pentru că acest eveniment nu se mai repetă. E o chestie, nu știu. Dar, având în vedere că ești foarte pasionat de ceea ce faci, trebuie să scoți rezultate unice de fiecare dată. Și vorbim de rezultate unice. În plus de asta, ca o cerere pe tort, ai fost și premiat pentru ce ai făcut, pentru că ai spus că ai început acum 4 ani. Deci este destul de tânăr în meserie, să zicem așa. Dar totuși, repede ai ajuns la un nivel destul de bun și să fii recunoscut la nivel mondial, pentru că o să arătăm niște poze care au fost și premiat. Cum ai ajuns să obții poze de nunt pe care le-ai făcut, premiat în lume? Povestea începe așa, m-am înscris la un concurs național de fotografie și acolo, după o săptămână, am reușit să iau cu o fotografie un premiu. O fotografie de-a mea a fost alesă ca una dintre cele mai bune ale săptămânii. După o perioadă de vreo 3 luni, n-am mai reușit să câștig, dar asta m-a ambiționat. Și am zis, de ce nu? Hai să fac ceva mai tare, mai bun de atât. Acest concurs trimiteai pozele pe care îți plăcea ție și dacă era o poză suficient de bună, ajungea să fii premiată gen fotografia Satamani. Exact, da. De acolo mi-am făcut curaj să particip
De un an jumate particip la un concurs internațional de fotografie. Cred că nu știu dacă pot să dau numele. Da, poți să dai. Fearless Photographer este unul dintre cele mai titrate site-uri de fotografie de nuntă din lume. Și am reușit să iau încă de la prima participare 2 Oscaruri în fotografie, cu 2 fotografii. Și asta mi-a confirmat cumva că munca mea și pasiunea pe care o am e în direcția cea bună. Și cum te simți ca un începător? Pentru că te simțeam probabil un începător. Da. Totuși ai avut curaj asta să pui, dar nu ți-a costat nimic. Adică probabil ai încercat și ai spus, vedem ce se întâmplă. Exact. Practic asta a fost o certificare că munca mea și rezultatele mele, fotografiile pe care le realizez sunt acolo unde trebuie și trebuie să muncesc mai mult și să obțin rezultate cât mai bune. Deci asta mi se pare interesant pentru că sunt oameni care se pot gândi, ok, când ai ajuns la un nivel în care ești premiat, deși ești recunoscut pentru ce faci, poți să te gândești, ok, acum am reușit, mă opresc, mă plafonez aici și este suficient. Pentru tine nu este suficient. Nu. Tot timpul ești într-o continuă creștere. Cel puțin eu așa văd lucrurile. În momentul în care, am zis așa, că în momentul în care nu o să mai motiveze nimic, mă voi lăsa de această meserie cumva, pentru că nu are niciun sens. Tu trebuie să performezi practic tot timpul și să faci fotografii din ce în ce mai bune. Anul care vine, noi așa percepem fotografii, sezonul următor voi fi mai bun. Așa percep și eu lucrurile. Deci asta mi se pare că sună mai ales când este vorba de fotografie de nuntă ca o performanță sportivă, pentru că te pregătești de sezon, este o sezon de nunți, după asta ai câțiva luni să performezi, pentru că, cum ziceai tu, adică trebuie să fii bun în fiecare weekend când mergi la o nuntă, după care analizezi tot ce ai făcut în timpul sezonului și te pregătești pentru următoare sezon. Chiar dacă la noi în România nunțile, spre deosebire de alte țări, sunt mult mai lungi ca și timp, adică stai la o nuntă undeva la 24 de ore, asta nu e o scuză că nu reușești să faci anumite fotografii. Nu, un fotograf bun nu se joacă niciodată cu amintirile oamenilor și el trebuie să scoată fotografii mai bune decât cele pe care clienții care te-au ales le-au văzut. Uite că o să afișăm chiar pe ecranul telespectatorilor câțiva poze pe care ne le-ai trimis și o să vedem, pentru că sunt pozele premiate acolo și chiar sunt deosebit. Vedem, avem, de exemplu, o poză selectată aici. Dacă poți să ne povestești, să ne comentezi puțin despre pozele care sunt afișate. Da, este o poză de o fotografie de anul trecut și mireasa avea o fotografie cu ea din copilărie. Și m-am gândit cumva să compun un cadru interesant, pentru că era o zi atât de importantă pentru ei. După cum vedeți, în background există rochia de mireasă. Am ales să pun fotografia pe telefonul ei și să am reflexia feței în dreapta. Deci asta este chiar o compoziție care este unică, pentru că te-ai adaptat la povestea ei, adică avea o poveste. Fiecare fotografie are o poveste și fiecare nuntă are o poveste. De asta spun că eu nu consider că nunțile se aseamănă, pentru că poveștile sunt diferite cu totul. Fotografia aceasta este făcută în Bulgaria, la Balcic, pe ponton. Eram tot cu mireasa din cadrul anterior. Și înseamnă că ai fost norocos cu ea, să primești mai multe. Și am prins un apus extraordinar de frumos, am făcut o reflexie, după cum vedeți, în stânga și în dreapta și a ieșit acest cadru pe care îl ador. Da, într-adevăr, este o poză foarte frumoasă. Dacă putem să mergem mai departe, să vedem și alte poze, pentru că ai trimis mai multe. Uite că aici vorbim și despre nunțile românilor, că sunt foarte, foarte aglomerate din punct de vedere al programului, știi? Românii își doresc să facă foarte multe în ziua evenimentului. Da, este tot bine pus la punct cu la minutul 3 facem asta, la minutul 7 facem asta. Și de multe ori timp pentru ședința foto nu mai există. Fotografia asta este realizată în parcarea unui centru comercial. Ok. Nu se vede asta, este partea pozitivă. Ședința a fost adorat undeva la, cred că, 5 minute și am realizat cadrul ăsta, un portret diferit. Da, cu umbra. Deci un portret diferit, care, cred că umbra din stânga e a unui brad sau ceva de genul de la parcare. Deci ai avut noroc că era un brad totuși. Da, era un brad în parcare. Cred că nu era brad, era un pom.
Și trebuie să zicem că cu aceste poze, pentru că am zis că ai fost premiat pentru pozele respective, pe acest site Fearless Photographer este și un clasament în care sunt zeci de mii, poate sute de mii de fotografi care sunt înscriși acolo, care încearcă să publice pozele. Tu ai ajuns în clasamentul respectiv pe ce loc? Pe locul 43 în lume mă situez în anul 2019 și îmi doresc ca anul ăsta să mă clasez undeva mult mai sus. Deci în top 50 ești deja acolo. Top 50, da. Obiectivul ar fi să ajungi pe locul întâi, asta ar fi un vis. Da, clar. Da, totuși asta era anul trecut, deci înseamnă că mai ai o margine de progres, înseamnă că se poate îmbunătăți. Normal, cu siguranță. Bine, ne împiedică cumva pe noi fotografii situația actuală cu nunțile, pentru că nu mai avem evenimente la fel de multe, dar asta nu e o scuză. Eu nu găsesc scuze, adică soluții sunt întotdeauna. Și presupun că situația, ținând cont de fapt că peste tot în lume este la fel, o să aveți probabil aceeași provocare, toți fotografi din lume. Exact. Aici o să vedem care este cel mai creativ pe partea asta. Exact. Adică, practic, din evenimentele astea puține pe care le avem, trebuie să scoatem maximum și să obținem și fotografii de concurs super bune. Și pentru că ai intrat fix în acest subiect, aș vrea să te întreb, mergi la anunț în fiecare an, de obicei, să zicem că, nu știu, poate între aprilie și octombrie aproape toate weekendurile sunt ocupate. Da. Cum este în momentul de față? Presupun că în aprilie nu prea au fost nunți, sunt mai nici... Să știi că am avut o nuntă în pandemie. A fost destul de, nu știu, ciudat, pot spune, pentru că oamenii nu sunt așa dezvolți cum ar trebui să fie de obicei. A fost ceva super basic, super simplu. Într-adevăr, s-au amânat pentru anul viitor foarte multe nunți, dar în ultima perioadă am reușit să contractez mai multe nunți chiar în luna august. Se pare că oamenii s-au liniștit și încep să intre într-o normalitate. Deci s-au gândit, ok, a fost această perioadă cu incertitudine, dar totuși am planificat, ar fi bine să organizăm anul acesta cu, bineînțeles, regulile care trebuie să fie respectate. Exact. Pentru că, într-adevăr, nu vor fi nunți cu sute de persoane, este limitat la 50 de persoane în exterior, mai puțin în interior. Deci este un context particular. Exact. Cum este o nuntă? Adică când ai participat la astfel de nuntă, cum se simt oameni cu mai puțin? Adică care e diferența față de ce se întâmplă de obicei? Da, de exemplu, acum 2 săptămâni am avut un eveniment. A fost organizat într-o locație unde se permitea să se stea și afară. Am avut un pic de ghinion pentru că a plouat foarte tare. Dar după fiecare rău vine și un bine. Am avut parte de un apus superb. Și oamenii cumva i-am simțit că aveau chef de distracție. Gândește-te, din aprilie, de când a început perioada asta cu nefericitul caz COVID, oamenii nu au mai ieșit din case, nu s-au mai distrat și, practic, pentru ei e o portiță, o escapadă. Să se distreze, să socializeze, să-și reîntâlnească prietenii și să asculte o muzică bună. Eu așa văd evenimentele în momentul de față și chiar și pentru viitor. Și vorbeam și mai devreme că poate este și o șansă mai ales pentru mine, mă gândesc, când sunt mai puțini oameni, poți să petreci un timp de mai bună calitate cu oameni care sunt prezenți. Exact. Că ziceam că am asistat la anunț cu sute de persoane în care nici adică le vezi mir de departe pentru că nu au timp de toți invitați. Acum, dacă ai 50 de persoane la nunta ta, cred că ai timp. E foarte bine, da, e foarte bine că poți să povestești cu toți, poți să-i vezi pe toți, exact cum spui și tu, la o nuntă de 300 de persoane, chiar 600 de persoane, nu ai timp să-i vezi pe toți și nu ai timp să iei contact cu toată lumea, practic. Poți să spui că e un beneficiu pe care îl aduce această situație în care ne aflăm în momentul de față. Și la nivel de fotografie, care sunt provocările care au apărut? Pentru că, nu știu dacă mergi și la primărie, dar sunt maști acolo, sunt... Da, de exemplu, la starea civilă trebuie să porți neapărat mască, pentru că nu există distanțare socială cumva, pentru că mirii stau undeva apropiați unii de ceilalți și sunt obligați să-și pună măști. La biserică, la fel. E o situație cumva stranie pentru evenimentele de genul. Nu știu dacă cineva își dorește cumva să se vadă în fotografii cu măști la gură. Uite că mă gândesc că acum nu am văzut nicio poză, deci probabil nu a apărut, dar ar fi
nevoie, poate trebuie pentru această perioadă să se creează măști speciale pentru... transparente cumva. Transparente sau ceva, de exemplu, care să fie în acord cu rochia de mireasa, ceva mai alb, mai elegant. Am văzut câteva trenduri ce circulă pe internet în momentul de față cu diferite măști pe care poți să le adaptezi cumva ținutei pe care o ai în ziua respectivă, dar totuși e ciudat. Nu cred că tu, ca și mire sau mireasa, își dorește să nu-și vadă gura în fotografie. Adică, nu știu, mi se pare cumva ciudat. Este ciudat, dar am avut discuția asta cu colega noastră, Abita, te-am introdus și a spus că ea se căsătorește chiar anul acesta, a avut comuniunea civilă și a portat o mască, dar totuși poate fi ceva special, pentru că la nivel de amintiri sperăm să fie ultima pandemie din genul ăsta pe care o să o cunoaștem în viața noastră, dar la nivel de amintiri, când o să prezinți pozele de nuntă, o să zici, noi am fost cei din 2020 cu mască. Exact. O să memorezi pe viață treaba asta, adică nu o să-ți iasă cumva din cap amintirea asta, pentru că a fost ceva unic. Doar anul ăsta sperăm să se întâmple. Eu așa îmi doresc. Sau dacă tot intrăm într-o normalitate, cei din anul acesta se vor gândi, noi am fost primii, adică am fost unici. Da, am fost unici și eu pot să zic că m-am căsătorit în 2019, am fost ultimul fără mască. Deci, exact. Asta este o parte și bună, deci e clar că putem să găsim partea pozitivă, adică oricum evenimentul în sine contează, nunta contează. Modalitatea în care se desfășoară trebuie să facem cu posibilități și să respectăm legea, deci cu mai puțin oameni, cu maști dacă suntem la primărie, dar asta te împiedică să fii creativ? Nu te împiedică să fii creativ. Un fotograf trebuie să găsească soluții în orice moment și, indiferent de situație, el trebuie să obțină maximum din acea nuntă, din acel eveniment, chiar dacă nunta respectivă e cu mască sau fără mască. Și uite, care sunt obiectivele tale pe termen lung? Pentru că zici că vrei să te îmbunătățești în fiecare sezon. Cum vezi lucrurile? Cum poți să reușești să faci asta, să fii în ce în ce mai bun? Că mă întrebai mai devreme de motivație și cum mă motivez. Faptul că sunt aici cu tine mă motivează. Vibe-ul tău îmi transmite anumite stări mie și cumva o să performez mai mult, crede-mă. Adică eu merg seara pe stradă și mă inspir din jurul meu. De la un copac, de la o clădire, oricare ar fi elementul respectiv, eu mă inspir. Plus de alta, indiferent la nivelul la care ești ca și fotograf profesionist, trebuie să fii conștient de faptul că ai mereu de îmbunătățit lucruri și mergem la workshop-uri de fotografie ale fotografilor din străinătate, adică facem cumva un schimb de experiențe. Poate un fotograf de afară are, nu știu, un skill pe care trebuie să-l iau și eu și să-mi îmbunătățesc munca. Dar, cu toate astea, dacă ne menținem cumva activi în acest domeniu și fotografiem weekend de weekend, săptămână de săptămână și suntem extrem de pasionați, asta ne va menține cumva motivația și ne va duce exact acolo unde ne dorim. Deci trebuie să fii motivat, trebuie să-ți placă ce faci, asta clar, este nu baza. Nu există, adică în acest domeniu, părerea mea este ca și în orice alt domeniu, ca să performezi, trebuie să fii foarte pasionat, dar nu doar pasiunea este singura cale, și munca foarte mult te va duce acolo unde vei dori. Și ai nevoie de anumite calități. Care sunt calități pentru a fi un fotograf bun? Dacă cineva vrea să apucă de fotografie, vorbesc acum de nivel profesionist. Da, în primul rând trebuie să fie, nu știu, cumva să simtă că se regăsește către această meserie, către această pasiune și să înceapă, să facă un pas, să-și cumpere nu neapărat un aparat profi. Și cu telefonul poți să faci fotografii extraordinare. Dar trebuie să te regăsești cumva, să fii tot timpul într-un continuu upgrade, să te documentezi, să mergi la, cum ți-am spus mai devreme, la workshop-uri, să cunoști fotografi noi, să ții prietenii, de exemplu, dacă ești la început de drum, să ții prietenii, un cuplu pe care l-ai, că sigur cu toții avem un cuplu care adoră fotografiile, cel puțin el nu știu dacă... Da, de obicei bărbatul rezistă mai mult la fotografie. Exact, dar sigur găsești modalități, așa am început și eu, adică... Cu niște cobai. Exact, da, cu niște prieteni pe care i-am fotografiat și cărora le-a făcut plăcere să fie fotografiați, așa îi sfătuiești și pe ei să înceapă, să-și ia un cuplu să-i fotografieze cât de des posibil, să vadă ce greșeli a făcut, să studieze cât mai mult și să muncească cât mai mult.
Deci este nevoie de multă muncă, De este foarte nevoie multă de muncă. multe analize, să analizezi tot ce ai făcut, să vezi ce poți să îmbunătățești. Într-adevăr, în România, ca fotograf profesionist, să fii fotograf de nuntă este poate cel mai răspândită meserie, pentru că poți să fii și fotograf profesionist în alte domenii, clar. în presa, de exemplu. Clar. Dar totuși mi se pare că în fotografie avem tendința să uităm în ceva, ne gândim la partea artistică, ne gândim la partea de compoziție, de lumini, de tot ce vrem, dar nu trebuie să uităm că există și o parte umană, pentru că dacă Normal. nu creezi o conexiune cu mir, de exemplu, Normal. când te duci la nuntă, nu ai nicio șansă să Normal. ajungi. Trebuie să iubești tu oameni. Clar. De asta spuneam că eu prefer să mă întâlnesc cu mirii înainte de a semna un contract, pentru că poate cumva cerințele lor și ceea ce își doresc ei la nuntă nu se potrivesc cu stilul pe care îl abordez eu. După cum vedeți în fotografiile mele, mie îmi place foarte mult și arta, îmi plac culorile, îmi place foarte mult și alb-negru. Cumva combin creativitatea cu documentarea. Venind din presă, am întipărite foarte bine elementele de documentare ale imaginilor, ale unui eveniment, dar îmi place extrem de mult și creativitatea și arta în fotografie. Deci mi se pare că când un cuplu alege un fotograf, trebuie să alege fotograful în funcție de stilul lui. Exact. Deci să analizezi, pentru că se poate analiza munca ta cu siguranță pe site-ul tău, să vedem exact ce faci, pentru că dacă un cuplu vine și te forțează să schimbi stilul, în zicea, alb și negru nu ne interesează că este urât, adică nu să rezonezi cu ei și nu va fi un rezultat care... Exact. E foarte important ca tu să știi ce își doresc ei. De obicei, la mine se întâmplă să mă întâlnesc cu miri și să știi exact ceea ce le voi livra și ce fotografii fac. Sunt foarte rare cazurile în care cineva îmi scrie sau mă sună și îmi spune că ar trebui să ne vedem să le prezint fotografiile, pentru că fotografiile mele consider că vorbesc de la sine. E foarte important vibe-ul ăsta pe care în afară de un fotograf de nuntă e foarte complex din punct de vedere al, exact cum ai spus tu, trebuie să te pliezi cumva pe... Nu știu cum să-ți explic. Trebuie să atingi mai multe puncte. De la întâlnitul cu mirii, prin a-i calma și prin a le induce stări foarte bune. Mai ales bărbatul, cum ziceai tu, pentru că eu, când am fost asta, deci nu-mi plac, adică îmi place să fac fotografie, dar nu-mi plac să fiu. Deci a fost un chin pentru fotografie. Deci nu poți să-ți imaginezi, sunt un client extrem de dificil, dar totuși, până la urmă, am avut o amintire bună pentru că m-a făcut să mă simt confortabil, dar a fost nevoie de discuție, a fost nevoie de timp pentru asta, deci e nevoie și de răbdare. Bărbații, în general, nu sunt atât de pasionați. Alege tu ce vrei, oricum pe mine nu mă interesează, dar după eveniment sunt foarte curioși să vadă ce fotografii au. Știi? Cred că la fel s-a întâmplat și la tine, de altfel. După ce s-a terminat evenimentul, te gândeai oare ce fotografii a făcut fotograful respectiv? Nu, da, am un sfat pentru toți bărbați din lume care doresc să se căsătoresc, să nu ziceți nu nici la fotografie, nici la filmare, pentru că eu eram și împotriva filmării până la urmă, dar pot să zic că când am primit filmarea și m-am uitat din nou, m-am bucurat totuși că am așa ceva, deci să acceptăm și oricum este o regulă simplă în orice nuntă, soția alege. Deci noi trebuie să zicem da. E o lege nescrisă, da. Este regula de bază. Noi zicem da la absolut tot și ne implicăm doar când este dorită. Că până la urmă, faptul că îți place sau nu, te vei bucura foarte mult de amintirile pe care le ai și cu care vei rămâne. Și ne vom bucura și în cazul respectiv, în contextul respectiv. Sunt convins că cuplul care aleg să-ți facă un nuntă în 2020 se vor bucura chiar și în condițiile actuale. Bogdan, din păcate, deja s-a scurtat timpul nostru și îți mulțumesc foarte mult pentru prezența ta. Cu mare drag. Aș vrea să te întreb unde putem să te urmărim, unde putem să vedem mai multe poze, pentru că am avut câțiva exemple, dar ai mai multe. Unde putem să te urmărim? Pe Instagram Bogdan Chircan Photographer, pe Facebook Bogdan Chircan Photographer și pe www.bogdanchircan.com. Deci Bogdan Chircan, nu scriem peste tot și te găsim fără nicio problemă. Mulțumesc mult, Bogdan, și te mai așteptăm cu drag la noi.